Feciorii lui Israel, străbutați din Iudeia în Babilon oarecând, văpaia au călcat-o, cu credința treimii și în cuptor au cântat răcorindu-se. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri! Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi! De dureri și ispite, de primejdii și oameni gâlcevitori și nevoi, de moartea fără veste și toată împresurarea ierarhie nectarie, pe toți cei care cinstesc, icoana ta păzește. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi! Arătatu-te, Sfinte, ierarhe preagrabnic, ajutător tuturor, în anii de pe urmă și bolile cumplite, vindecând celor care vin, și cu credință cinstesc aclamoaștelor tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Dumnezeiască podoabă și cu lună prea nouă te-a arătat Hristos, ostrovului Eghinei, ce pururea aleargă căutând mijlocirea ta și agonisește mereu roada dragostei tale. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. La cărarea cea strântă a poruncilor Fiului Tău întoarce-mă, Stăpână, ridicându-mi din poftele deșarte ticăloasa mea inimă, ca mântuit cu harul Tău de-a purul să te laud. Preîmpăratul ceresc pe care îl laudă îngereștile cete, cântați-l și prea înălțați-l, mă roade, totdeauna. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, râul răutății, care cuprinde cu totul ale inimii braz de usucă. Părinte, cu puterea rugăciunii tale, Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, a toată boala. Vindecător, recunoaștem și venim toți la moaștele tale, cu a ta putere luăm tămăduire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, purul păzește. Obștea aceasta, Părinte, cu a ta rugăciune prea caldă, dându-i ierarhe și darurile tale, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Tămăduiește sufletul meu prea curată de așa pe lui reabântuială și a nepătimirii lumină dăruiește. Mântuiți prin tine, fiind fecioară, pe tine vestimu-te toți, de Dumnezeu născătoare veșnic mărindu-te. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păzește-ne, Părinte, de toată tulburarea pe care ne-o face vrăjmașul cel nevăzut și de primejdia morții, Sfinte Nectarie. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, alungă ierarhe durerea sufletească și cea din trup suferință cu harul tău, pe care l-ai de la Domnul, Părinte Nectarie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, la Domnul iubitorul de oameni mijlocește pentru ostrovul Eghinei neîncetat
și pentru țara aceasta, Sfinte Nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, cu toții lăudându-ți harul tău, Fecioară, neîncetat ca o maică cu dragoste de fii, pe fiecare ne acoperi, ne mângâi și ne hrănești. Cuvine se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și cu totul fără prihană și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât heruvimii și mai preaslăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născă.